Vă salut, dragi colegi, cu voi este Edi și bine ați revenit pe acest canal. Din câte observați și în titlu, sau nu știu dacă o să scriu un titlu, de fapt nici nu știu ce titlu o să pun la clipul ăsta, mi-a intrat pisica sau șobolanul la porumbei. Din păcate, am două pierderi, mai exact, China, pescărușul chinez, l-am găsit jumate mâncat, în cuib, dar nu o să-l arăt pe filmare pentru că nu pot să arăt așa ceva pe filmare. Din păcate, am avut de suferit și gălățeanul bătrân, care cred că este ăsta de aici. A mai rămas din el fulgi și o gheară. O să vă spun și motivul. Din păcate, am lăsat-o pe maica mea seară să ia apa de la porumbii, doar acela nu e seara în gheață și drăcile astea se sparg. Așa că am rugat-o pe ea să-mi ia apa, eu fiind plecat la fotbal. Ceea ce nu pot să înțeleg eu, cum dracului de la China, de acolo de jos, s-a dus fix la ăștia sus, la jucătorii bătrâni, când erau pe jos atâția și nu s-a atins de ei, adică erau liștii care erau pradă sigură stând jos și nu i-a luat. Și mi se urcă până la oma dracu sus să-mi ia jucătorul. Aici, dacă mă întrebați pe mine, cam mâna șobolanului. Mă rog, gheara șobolanului. Cu o pisică, nu cred eu că-ți mânca unul jos și apoi sărea sus, să ți-l ia pe ea de sus, când pe jos avea atâția. Oricum, o parte mă bucur că nu am mai multe victime și am decât două. Dar pe o parte, credeți-mă că, efectiv, chiar sunt distrus, să zic așa, din pricina jucătorului bătrân. Știți foarte bine că el era preferatul meu, a fost primul meu porumbel jucător din volieră, deci avea o valoare sentimentală, nu știu, prea mare pentru mine porumbelul ăla. Deci nu mi-e de pescărușul chinez cât mi-e de jucătorul bătrân. La China, asta e, mai sunt alții ca el, dar un porumbel ca jucătorul bătrân, din păcate, nu o să mai fie. Acum a rămas femela. O să vedem ce mascul o să-i aduc. Mai departe, credeți-mă că nu am cuvinte, nu știu ce o să fac mai departe cu pescărușa, în sensul că nu știu ce mascul să-i mai iau, deși cred că o să iau un german, un pescăruș german, sau tot chinez, nici nu știu. Efectiv, chiar nu știu ce să spun. Mă scuzați că arăt așa ceva pe video, dar din păcate, după cum am spus, ăsta este jucătorul bătrân, ăsta e inelul. N-avem ce mai face. Îmi asum vina, într-adevăr vina mea, că am lăsat pe altul să vină să ia apa de la porumbei, când puteam foarte frumos să o las dracul la porumbei și să o dezgheț, dacă nu veneam după fotbal să o iau, să o dezgheț a doua zi, adică acum. Din păcate, jucătorul bătrân a rămas decât o amintire frumoasă. Voi lua inelul și probabil îl voi pune la primul pui din perechea asta, sau îl voi tăia și o să-l pun la porumbiță. Acum, poate să fie și hater să se găsească să spună ceva, dar puteți scrie ce vreți, deci pe mine chiar hate-ul ăsta mă întărește și mă forțează să postez mereu. Pe mine hate-ul nu mă afectează cu absolut nimic, deci nu mă demoralizează să nu mai postez sau ceva, pe mine chiar mă întărește să postez în continuare, dar asta este, riscurile meseriei, așa cum spun mereu. Până la urmă stau la țară. Aici e logic că poate să intre șobolanul, pisica, dihorul, etc. Nu stau la bloc să am porumbei deasupra blocului să nu se ducă pisică, șobolan, dihor, etc. Na, după cum am spus, mă și repet, nu îmi pare rău de chinez cât îmi pare de jucătorul bătrân. Mă repet, dar asta e, a fost primul meu porumbel jucător, are o valoare sentimentală specială pentru mine porumbelul ăsta. Acum să vedem în continuare ce voi face.
Deci, în rest, mai multe detalii despre noutățile din volieră o să fac un alt vlog. Așa, pe scurt, femeia de capucin o am separat, o să o țin singură 2 săptămâni, deoarece îmi bate masculul la pereche. O să o țin separată vreo 2 săptămâni și apoi o să o bag la pereche. Desigur, de seară voi pune capcane, o să pun capcană și de pisică și de șobolan, să vedem ce a fost, că sigur o să mai vină. Oricum, o să vă țin la curent cu toate detaliile, ce a fost sigur. În rest, chiar mă bucur că nu au mai multe victime și au suferit decât 2 porumbei, dintre care și un porumbel foarte drag mie, un porumbel care nu putea pleca din volieră decât în stilul ăsta. Nu putea părăsi voliera așa ușor. Pe scurt, porumbelul ăla nu avea preț. Deci dacă vrea cineva să-mi dea, nu știu, exemplu, 100 de lei pe el, frate, porumbelul ăla chiar nu pleca din volieră. De asta m-am învățat copiii care se apucă de o volieră nouă să nu facă ușa cum o am eu. În interiorul unui fânar sau nu știu, unde faceți voi, în pod sau... Na. Ușa, frate, pe exterior, să te urci cu scara, dacă rămâne deschisă, să n-aibă ce să intre la ei. Na, deci, chiar nu mai știu ce să mai spun. Efectiv, nu mai am cuvinte. N-am crezut că o să mi se întâmple asta niciodată, dar asta e. Uite că mi s-a întâmplat și mie. Știți vorba mea, tot ce e frumos moare. În continuare, ce să zic, voi aduna penele, voi lua inelul și voi pregăti terenul pentru de seară, să vedem dacă prind sau nu ceva. Na, deci, dragi colegi, ce pot să zic mai mult atât? Chiar nu mai am cuvinte, nu mai știu ce să spun. O să închid cuibul, pentru că sigur îl va pierde femeia, pentru că, na, e femelă. Îl voi închide până voi împerechea cu un alt mascul și până atunci cam atât cu acest clip. Cu voi a fost Eddie Pigeon. Eu m-am dus. Ciao.